Dacă o familie dă naștere la 10-12 sau mai mulți copii, nu-i educă și părinții trăiesc o viață în toate păcatele și nu de toate păcatele, păcate de neiertare și multe altele, se poate spune că acești oameni vor fi mântuiți, că au dat naștere și au crescut o serie întreagă de copii? Bună întrebare, și mai adăugăm la asta o altă întrebare. Potrivit versetului din 1 Timotei 2:15, unde se spune că femeia este mântuită prin naștere de fii, ce se întâmplă cu familiile care nu sunt binecuvântate cu copii? Întrebări foarte bune. Eu am explicat acest verset, 1 Timotei 2:15, într-un mesaj întreg la biserică, spunând atunci, aș vrea să nu mai aud de la amvonul bisericii vreodată că femeia este mântuită, de drept vorbind, mântuită ca și salvare, pentru că a născut prunci. Că asta nu are bază biblică. Și ca să înțelege ce înseamnă 1 Timotei 2:15, trebuie explicată. Aici unii spun, aleluia, nu mai trebuie făcut copii. N-are de face cu întrebarea aia. Aia e altă întrebare. Aia este altă întrebare. Și avem aici câteva întrebări și le răspundem și la acestea. Că de fapt întrebarea noastră n-ar de a face aici cu a face prunci, ar de a face cu a opri nașterea de copii. Asta este ceva diferit. Ce vrea să spună aici Apostolul Pavel? Când el scrie 1 Timotei capitolul 2, revin, întreaga epistolă se numește pastorală, prezintă cazuri pastorale. 2. În capitolul 2 are o nuanță specifică și începe astfel. Dați cinste împăratului, dregătorilor, că între noi și Dumnezeu este unul singur, Iisus Hristos, ca mai apoi să ne explice un picuț dinamica din biserică, anume, bărbații mâini curate către cer, fără mânie, fără îndoiel, femeile, fără podoabe de aur, să fie îmbrăcate cuvincios, după care spune că femeia n-are voie să predice, să învețe. Și aici apare problema, pentru că în capitolul 3 va începe să ne învețe despre cum să facem cu cei care vor să fie ordinați. Există o gamă de caracteristici care sunt pentru cei ordinați. Dacă nu se încadrează, nu-i ordinați, foarte simplu. Dar s-ar putea să spună surorile, și noi atunci, când putem să fim ordinate? Și Pavel tratează mai devreme problema, tocmai ca să nu ajungem acolo. Ba încă, haideți să vă încurc de-a dreptul, ca să nu... Să, am fost la întrebări și răspunsuri, ca să vedem cum e, ca să ne scurgăm cu ce vrea de Simionuc. Citiți împreună cu mine, 1 Timotei, capitolul 2, cu versetul 9. Nu. Cu versetul 10. Și cu fapte bune, cum se cuvine femeilor evlavioase, care spun că sunt evlavioase. Femeia să învețe în tăcere cu toată supunerea. Acum auziți, 12. Femeii nu-i dau voie să învețe pe alții. Întoarceți în cartea Tit, capitolul 2. Și spune în versetul 3. Spune că femeile în vârstă trebuie să aibă o purtare cuvincioasă, să nu fie clevetitoare, nici de dată la vin, să învețe pe alții ce este bine. Scrie unul și același apostol Pavel. Aici am citit în Timotei, să nu învețe pe alții, și aici spune să învețe pe alții ce este bine. Cum este? Aici apare toată problema și aici mă reîntorc. Pentru cei care poate au un tipar mai tradițional, nu batjocoriți ideea de a face teologie sau învăța carte, pentru că e normal să învățăm ca să putem să răspundem. Dar suntem și conștienți că s-au spus și multe, din nefericire, lucruri nebiblice, prin unii care s-au crezut mai mari ca și Biblia. Hai să le explicăm. Când Pavel spune aici, în 1 Timotei 2:12, să nu învețe pe alții, cuvântul în original care este folosit nu este cuvântul aici de a învăța ca la școală, ci reprezintă cuvântul de a predica. Cuvântul acela în greacă apare de mai multe ori în Noul Testament și reprezintă ideea de predicare a cuvântului Dumnezeu. Am putea traduce mai literal, femeii nu-i dau voie să predice altora, nici să service mai presus de bărbat. Deci sunt cele două elemente. Unu, ea n-are voie să predice în biserică. Și doi, n-are voie să preia conducere în biserică. Ea nu poate fi în comitet, nu poate fi ordinată. Și aici mișcarea feministă spune, da, de ce? Și Pavel argumentează. Deoarece, sunt două clauze. Unu,
Ea a fost făcută a doua, nu prima. Adam e primul în creație. Și doi, ea a fost amăgită și nu Adam. Aviz aici. Cine a păcătuit? Adam sau Eva? După Biblie. După Biblie a păcătuit Adam. Despre femeie nu spune că a păcătuit. Ea a fost amăgită, arată construcția ei emoțională. Este mai ușor influențată, mai ușor amăgită. Adam de bună voie a încălcat porunca explicită. N-ai voie să mănânci! Și el a luat din mâna ei și a mâncat. De ce? Pentru că s-a pus sub autoritatea ei. Găsim în Geneza capitolul 3, ne spune Sfânta Scriptură, că din cauza că ai ascultat de vocea nevestei tale, și acum ei spune, dorințele tale se vor ține după bărbat. Ca în Geneza 4:7 să ne spună, păcatul pândește la ușă, dorințele lui se țin după tine. Adică dorința este ca acestea să fie legate împreună. Păcatul vrea să stăpânească. Femeia are ca un tipar dorința să stăpânească. Este ispita ei primordială. Și atunci, dragii mei, Apostolul Pavel aici învață că ea n-are voie să preia conducerea. Și acum vine. Totuși, ea va fi mântuită. Adică cuvântul mântuit, aici este exact cuvântul pentru mântuire ca pretutindeni. Dar cuvântul mântuit comportă mai multe elemente. Poți fi mântuit din boală, mântuit din păcat, poți fi mântuit dintr-o criză, dintr-o luptă, mântuit salvat. Ea poate fi mântuită, salvată, prin ce? Prin naștere de fii, dacă cine? Ei stăruiesc cu smerenie, credință, în dragoste și în sfințenie. Adică, ea n-are dreptul să predice la alții. Totuși, din statutul ei, ea poate fi ridicată de acolo dacă, unu, naște copii și, doi, dacă copiii ei rămân credincioși lui Dumnezeu, dovedind ca și mamă că și-a făcut datoria. Și atunci vine Tit capitolul 2. Spune că femeile în vârstă trebuie să aibă purtare cuvincioasă, să nu fie clăvititoare, nici de la vin, să învețe pe alții. Cuvântul învețe nu e același din Timotei. Nu este să predice, ci să dea sfaturi practice ca o mamă. Să învețe pe alții. Pe cine? Pe femeile mai tinere să-și iubească bărbații și copiii. Cum dacă n-are copii? Ea poate fi scoasă din situația aceasta în care a fost pusă, din blestemul păcatului, a greșelii, ea poate fi ridicată ca una cu o carte de vizită din cauza faptului că, unu, a primit copii acceptându-i să se nască, doi, i-a crescut pentru Dumnezeu și, prin urmare, îi vretnică să predea altor mame mai tinere cum să-și iubească casa și copiii. Foarte simplu. Mântuirea de păcat, de la moarte, este prin jertfa Domnului Iisus Hristos. Nu este mântuire pentru bărbați și mântuire pentru femei. Este una și aceeași mântuire pentru toți egală. Toți am fost mântuiți în Domnul Hristos. Dar aici se prezintă contextul. Noi, de exemplu, am avut o întâlnire cu surorile. Predica întotdeauna ce păstorul. Nu permitem ca surorile să predice. Dar am găsit după Tit capitolul 2 că a fost normal, am zis noi, ca sora Ticuța Bârsan să aibă niște sfaturi practice pentru surori. Ca mamă care a crescut 12 copii, 11 rămași în viață, cu un soț în slujire, mult plecat de acasă, cu copii care acum sunt în slujire și prin harul Domnului, toți copiii fiind pe calea lui Dumnezeu. Și am găsit de drept că sora aceasta e vretnică să dea niște sfaturi practice celorlalte surori și mame din biserică. N-a predicat. Predicația de păstorul. Dar sfaturile ei, ca mamă, ca una care a trecut pe acolo, au un impact în viața unor mame care spun, da, dar tu nu înțelegi cum mi se scol noaptea să fii frământat, copii, parte emoțională diferită. Și atunci ea are un rol în biserică. Dar observați, nu-i vorba de predică, nu-i vorba de conducere pastorală. Aici e rezervat doar pentru bărbați. Cu asta încheiem această întrebare.